my girl, my girl, my girl, my girl. You will be my girl, my girl, my girl. În toată lumea, numele meu este Angel David și astăzi vreau să fac un mic videoclip, un mic story time pentru că n-am nicio idee, iar pe mape nu pot să umblu. Poate vă întrebați de ce nu pot să umblu pe mape, pentru că eu sunt la munte și n-am foarte mult net aici. Deci, da, adică la munte, Doamne, sunt la mare pe plajă, Doamne. Da, prostia mea un pic mare, dar nu contează. Așa. Haideți să vă explic acum exact ce vreau să zic în story time-ul ăsta. Vreau să fac un story time, repet. Ideea este că eu am o verișoară care și ea se joacă vachin. Deci da. Și noi am început să ne jucăm în vachin acum cât timp? Acum 5 luni. Da? Iar eu mi-am făcut mai multe conturi până să-mi aleg unul pe care îl vreau. Adică eu în mintea mea eram, bă, dacă nu am bani, acum nu o să am niciodată. Dar de fapt m-am înșelat, dar nu contează asta. Eu îmi pun tatuaje, nu știu, dar îmi pun doar. Așa, și ea avea avantaj în level față de mine, pentru că da, repet, avea level mai mare decât mine. După chestia asta, eu am luat un level, cu un level, după cu 2, după cu 3, după iar am ajuns la un level față de distanță și acum suntem la 3 levele. Deci, da. Așa, repet, și chestia asta e relevant ce n-ai fac eu aici, la contest că nu. Stau la contest ca să nu mă plictisez, revin când se încheie. Gata, stați 2 secunde. Așa, gata, s-a încheiat. Și asta era ideea, practic, nu știu să explic. După chestia asta, ea... Aoleu, de ce am mereu lapsus? Adică nu lapsus, dar mă încurc, așa. Într-o seară, eu m-am dus la cafenea ca să-mi rog o prietenă, Erica, să-mi comande, pentru că aveam nevoie de bani, cum se și observă. Chiar eu am bani la cafenea? Mamă, stai că dacă mă duc trebuie iar să blurez și melene. Nu mai blurez acum, că melene. O să scriu undeva pe ecran câți dolari am, dar cred că n-am niciun, așa că las-o altă. Așa. Și în final, și ne ascultăm BTS, ea are bias pe Jimin, eu am bias pe Yoongi. Și Erica, cum are și ea bias pe Jimin, ea e ARMY de 3 ani, iar vreau să zic că vara mea nu e ARMY nici măcar de un an. Și chiar dacă o să-mi comenteze ea la clipul ăsta că e ARMY, nu e ARMY, pentru că ea la început nici măcar să pronunțe numele bine nu știa, așa că să nu zică ea mie că e ARMY. Eu spre deosebire de ea sunt ARMY de aproape un an, ori luna asta fac, ori luna viitoare. Deci, da. Aoleu, mi-a eu în țară. Așa, perfect, ai zis. Și asta e ideea. Da. Și Erica a zis că are bias pe Jimmy și a s-a supărat pe mine. Bănuiesc că de asta s-a supărat și mi-a dat bloc. Peste tot. Peste tot. Și pentru cine se întreabă care e profilul ei, ăsta e profilul. Și e problema mea de ce o am la bloc. Mi s-a blocat. Așa, perfect. Asta e profilul meu. Apropo, ce dracu cu poza mea de profil, nu știu. Apropo, pentru cine se întreabă care e codul meu, puteți să-mi dați mesaj pe Instagram dacă vreți, pentru cine vrea. Nu o să-mi pun numele, deci numele nu mi-l pun. Numele nu o să mi-l pun, îmi pare rău, dar numele nu mi-l pun. O să-mi dau numai codul cine vrea să-mi dea mesaj pe Instagram. Instagramul e alexia.barajos.end. Pentru cine se întreabă, nu dau codul pentru că nu vreau să mă aibă tipa asta la friend, deci scuze, în vara mea nu vreau să mă mai aibă la friend. Așa că da. În fine, sau să-mi vadă profilul de nicio culoare. Dacă intră pe clipuri, da, dar nu vreau să-mi vadă numele, nu vreau să-mi vadă level, nu vreau să-mi vadă banii. Banii e ok dacă îi vede, dar altceva nu. Mai ales câte haine am, câte case am, chiar dacă am arătat pe clip, dacă contează. În fine, aici ideea e în felul următor. Este de ce s-a întâmplat la mine pe YouTube. Pentru că de cearta mea nu interesează pe nimeni.
ce s-a întâmplat pe YouTube. Eu ieri, haideți să vă arăt. Și da, am poză cu hobby. Unde am... Cred că o să blurez. Da, o să blurez partea aia. Să vă arăt imediat, uitați. Ăsta e YouTube, YouTube Studio. Am 23 de abonați, ok? Astea sunt toate chestiile... Da. Aici. Sunt toate clipurile. Dacă intrăm... Oh, de ce nu mai... What? What? Uitați, am un dislike. Vedeți? Un dislike. 5 like-uri și un dislike. Deci am început fix cu clipul ăla, nu știu. Intrăm și în clipul ăsta. N-am foarte mult și de-aia mi se și blochează. Uitați, vedeți că se încarcă. În fine, ideea este că la toate clipurile am exact un dislike. Asta e faza, uitați, vedeți? Un dislike. Un dislike. Unde? Aici, un dislike. Stați, un dislike. Deci peste tot am câte un dislike. Deci absolut, la toate clipurile. Uitați și aici, în clipul când mi-am pierdut toți banii. Tot un dislike și 9 like-uri. Tot un dislike și 9, și 4 like-uri. Și 3 chestii, nu știu. Așa. Deci din start pot să-mi dau seama că ea a fost. Pentru că nu cred că am prieteni. Pentru că nu cred că am persoane atât de... Nu știu, atât de... Cum să zic... Vreau să folosesc un termen ok. Pentru că, da, n-am prieteni atât de... Nu știu, n-am prieteni atât de... tâmpiți, practic, pentru că altfel nu pot să folosesc încât să facă chestia asta. Adică, ok, recunosc, am eu prieteni tâmpiți, dar totuși sunt prietenii mei și nu fac ce face ea. Oricum, repet, nu dau mai multe detalii pentru că sunt pe YouTube și nu vreau. Deci da. Deci intru înapoi. Și pentru cine se întreabă care e canalul, nu vreau să fac promovă. Asta e viața acum. O să ies iar de aici. Haide, vreau. Nu mișa din afară. YouTube-ul, deci o să intru pe YouTube. O să intru pe canalul meu. Nu știu cum o cheamă asta și de asta intru pe canal. Asta e canalul meu. Apropo, dacă știi cineva cum pot să văd cine dă dislike-uri, să îmi zică pe Instagram. Deci ăsta e canalul ei. Și haideți să intrăm într-un clip să vedem ce are ea. Eu nu i-am dat, sau cred că i-am dat, pentru că nu mi-a plăcut cum e fața. Aba nu, uite, nu i-am dat nimic. Are 3 dislike-uri și 2 like-uri. 3 dislike-uri și 2 like-uri. În fine, faza este că aici are 1. Ok, aici are tot un dislike. Nu știu, mi se... uite, aici are 3 dislike-uri și un like. Oricum, repet, nu mă interesează canalul de YouTube. Pentru mine este irelevant, dar faza este că vreau să zic ceva dacă tu uiți la acest clip. Nu contează dacă tu îmi dai mie un dislike, cât pe tine te urăsc 3 persoane, chiar 4, depinde câte dislike-uri ai. Și acum crede-mă că dacă o să-ți faci tu conturi să-mi dai mie dislike la clipuri, eu deja știu cine mi-a dat. Și pe mine chestia asta nu mă oprește. Pentru că știu că tu mi-ai dat și nu sunt atât de tâmpită. Pentru că puii mei, repet, n-am prieteni atât de depășiți de situație încât să facă chestia asta. Deci, da. Deci, nu. Oricum, repet, nu vreau să intru și pe comentariile ei, că m-am uitat mai devreme și nu-i ce trebuie. Nu contează, dacă vreți puteți să intrați voi, să vă uitați. Da, repet. Oricum, sincer, o să vreau să văd dacă pot să public un clip, să vadă numai anumite persoane, pentru că vreau să fac un clip legat de o chestie și timp să cred că o să-mi fac un alt canal.
pentru că, da, nu vreau să îmi știe canalul. Sau, da, nu știu, cred că o să-mi schimb numele, văd eu ce fac. Oricum, nu mai contează. Eu am fost Angel Devil, sub numele de Ale, pentru că mă cheamă Alexa, dar, da, cum se zice și Ale, dar nu contează. Deci, da, noi ne revedem data viitoare. Pa! Și apropo, dacă vreți codul pe Instagram,